Hello guys, eu sunt Rihanmer și astăzi ne vom juca Minecraft Pocket Edition. Astăzi vă voi învăța cum să faceți o casă foarte frumoasă pe creativ. Și să începem. Sper să vă placă. Dark Wood Planks. Oak Wood. Cobblestone. Oh shit. Sorry. Așa. Geam și ușă. Facem așa pentru ușă și de desubt aici punem Dark Oak Planks. Apoi lăsăm două spații și punem un pătrat, iar două spații punem un pătrat, iar două spații și punem un pătrat. Mergem și în partea cealaltă. Două spații, un pătrat, două spații, un pătrat, două spații, un pătrat. Apoi aici două spații, un pătrat. Aici punem 4, 5, de fapt, 1, 2, 3, 4, aici nu numărați, puneți așa, apoi așa, așa, după ce am terminat asta, punem cobblestone aici. Pentru a face geamul casei sau fereastra, spuneți cum vreți. Apoi așa, dar am pus uși. Ups. Deci că punem cobblestone pe tot și apoi geam. Pe cobblestone, punem geam pe cobblestone. Și așa. Punem așa lemne. Iar după ce terminăm, facem podeaua. Ups. Podeaua o vom face din Dark Oak Planks. Așa punem. Dacă nu faceți cum vă spun acum, după aia o să iasă urât. Deci apoi săpăm pământul și în locul pământului punem lemn. Adică Dark Oak Planks. După ce terminăm podeaua, vom face... am uitat să vă spun că această vilă are 2 etaje și poate dura puțin cam mult, dar e ușoară. E ușor de construit. Și este și foarte frumoasă. Mai mult e o vilă, nu-i casă.
Sper să vă placă această casă și să mai cereți și alte case să fac sau să-mi dați provocări, orice. Fiindcă de acum o să postez și eu mai multe videoclipuri. Sper să vă placă și cum construiesc eu. După ce construim podeaua, trebuie să facem etajul al doilea. Stați, opresc sonorul fiindcă se aude iarba când o distrug și nu mă mai aud. Ok, după ce am terminat podeaua, ok. Voi face și mai multe videoclipuri cu mine jucând Minecraft, dar cu prietenii, cred, nu știu încă, survival multiplayer. Nu știu încă, fiindcă nu pot face eu programul prietenilor mei, deci... Da, sper să fac măcar un episod din această serie de Minecraft Pocket Edition. Durează cam mult această podea, dar o voi termina acum. Casa arată foarte bine și acum arată foarte bine, dar la sfârșit o să vă placă. Ok, am pus aici. Cât mai... putem. Când voi fi pe survival voi da sonor, dar puțin, pentru a auzi dacă vin monștri și așa ceva. Și am terminat și podeaua. Ok, dacă am terminat podeaua, acum să facem... încă nu. Așa, am terminat podeaua, acum să terminăm și pereții din primul etaj. Acum mai punem doar așa cobblestone și apoi încep să fac al doilea etaj. Ok, am pus primul perete, cred, nu. Sper să fac cât mai multe videoclipuri, nu știu încă dacă pot, în fiecare zi, dar astăzi cred că pot să mai fac unul.
Ok. Și aici. Casa arată foarte bine dacă o și decorăm. De aceea o să fac această casă, o să o termin în 3 episoade. În primul o voi construi, cred. Nu, în 2 o voi construi. Iar în 1 decorarea interioară și într-unul decorarea exterioară. La decorare exterioară nu este mult de făcut, fiindcă vă dau doar niște idei. Ok, și am terminat pereți, acum să mă culc, deoarece este noapte și eu joc pe telefon, deci nu merg codurile. Ok, al doilea etaj acum. Acum, o să vi se pară ciudat că punem așa, dar este corect. Punem așa ca să facem al doilea etaj. Aici. Îmi place că este spațioasă și frumoasă. Eu am făcut-o odată pe survival, dar greu am făcut-o. Dar nu cu aceleași obiecte. În loc de lemnul ăla care este folosit la podea, am pus normal. Pentru că nu găsești așa mulți copaci de ăștia. Casa este foarte mare pentru a vă depozita multe lucruri. Se termin aici și apoi fac al doilea etaj. Scuze, nu mai avem timp pentru a continua casa. Până data viitoare dați comenturi, subscribe-uri și să-mi dați și câteva like-uri dacă vreți și v-a plăcut această primă etapă a casei. La revedere!